Salut! Astăzi la Midocar vă prezint un Audi A3, 1 litru TFSI, 110 cai. Mașina este din 2022, are 28.000 de kilometri și vine cu următoarele opțiuni. Faruri top LED cu tehnologie LED, senzor de parcare, jante aliaj pe 17, pachetul Chrome, iar stopurile pe spate sunt LED de asemenea. A interior regăsim volanul de piele, comenzi pe volan, Audi Hold Assist, Audi Smartphone Interface, cruise control cu limitator de viteză, oglindă interioară antiorbire fără ramă, pachetul Comfort Selection, parking control, scaune sport față. Pentru mai multe detalii, intrați pe www.midocar.ro și o să găsiți acolo.